Bună, Leu, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este citirea ta pentru perioada 12-25 februarie. Ține cont de faptul că aceasta este o citire generală pe zodii și e posibil ca citirea sau porțiuni din citire să nu rezoneze cu tine. Dar dacă rezonează, dă-mi te rog un like, abonează-te canalului și apasă pe clopoțel pentru a primi notificări dacă nu ai făcut acest lucru deja. Dacă îți dorești ca la finalul citirilor să fii următoarea persoană care va primi o scurtă citire personală, nu uita să menționezi prenumele și numele tău în comentariile din acest videoclip. Acestea fiind spuse, chem aici energia arhanghelilor și a îngerilor iubitori și prea puternici să ni se alăture, să ne ghideze și să ne protejeze în acest spațiu comun. Și hai să încep pentru tine, dragul meu Leu, și să văd care este energia ta și a persoanei dragi, energiile voastre care sunt, mesaje relevante pentru această săptămână, perioadă de fapt, că sunt 2 săptămâni, mesaje relevante pentru tine și pentru această persoană. La baza pachetului văd justiția. Justiția poate vorbi despre karmă, despre faptul că, da, universul, justiția este de partea ta, ți se face dreptate. Văd și 2 paji aici, 2 persoane poate care sunt la același nivel de maturitate. Justiția de asemenea poate vorbi și despre contracte. Cele 2 cărți ale acestor 2 paji, pajul de monede și pajul de bâte, vorbesc despre oportunități, comunicare care poate să vină în direcția ta în această perioadă. Poate din partea acestui rege de bâte, chiar. Sau tu ești această energie de foc, pentru că tu ești acest personaj dintr-un element de foc. Leul este semn de foc. Colaborare în această situație. Care este energia ta, lumea? Care este energia acestei relații, conexiuni? Văd eremitul. Energia acestei persoane, 3 arcane majore deja. Provocarea din partea divinității, sfatul divinității și un posibil viitor pentru tine. Văd roata norocului și văd 1, 2, 3, 4 arcane majore, 5 tot cu justiția. Deci este o săptămână în care universul cred că te pune la încercare, dar ți se face și dreptate în același timp. Justiția este de partea ta. E pentru binele tău superior toată această situație din această perioadă. Hai să văd un mesaj din acest oracol. Care este mesajul pentru Leu și persoana dragă? Ce fel de mesaj poate să primească Leul și persoana sa dragă? Ești binevenit dacă ești parte din persoanele care au de a face cu un leu. Văd obstacole pentru tine și această persoană. Privește dincolo de aceste obstacole pentru a găsi fericirea. Și la baza pachetului, da, provocări. Cred că ai încheiat un anume și l-ai încheiat cu succes, pentru că la tine văd lumea. Această persoană se simte ușor chiar decepționată de ceva anume. Vom vedea pe măsură ce clarificăm. Da,
De ce lumea? Lumea aduce această încheiere a unui capitol din viața voastră, nu neapărat al relației, deși văd eremitul acolo, acea izolare, acea retragere, dar eremitul vine și cu vindecare și vom vedea pe măsură ce clarificăm de ce, despre ce anume vine acea energie acolo. De ce lumea? De ce lumea pentru energia ta? Și cred că poți să ai de-a face și cu un berbec, dar lumea și această carte 9 de monede a apărut și la berbec în aceeași poziție. Lumea și 9 de monede. O încheiere aici. Și o văd cu independența ta. Împreună cu această carte a independenței. O încheiere care îți aduce independență în această situație. Această persoană se simte decepționată. Trebuie să spun, pentru că avem luna. De ce luna pentru această persoană? De ce luna? Ce vrea să spună luna în energia acestei persoane? 9 de cupe. Și îndrăgostiții. Pentru că tu cred că ai reprezentat pentru această persoană și reprezinți pentru această persoană acest 9 de cupe, această împlinire a unei dorințe. E o dorință puternică pe care această persoană a manifestat-o odată cu venirea ta în viața sa. De asemenea, această persoană cred că își ascultă și intuiția în ceea ce te privește. Nu cred că voi comunicați în această perioadă, cel puțin nu în planul fizic, poate în plan spiritual. Pentru că această persoană cu luna aici își ascultă intuiția, e drept. Eremitul este în energia conexiunii voastre. De ce eremitul în această poziție? Judecata, vindecare. Eremitul vine cu vindecare. Și multe arcane majore, foarte multe arcane majore văd în citirea ta. Judecata vine cu șansă de reconciliere, cu o a doua șansă oferită, cu realizări ale voastre, dar după o perioadă de izolare, de retragere din lume, de retragere unul față de celălalt, chiar. Și sunt obstacole aici în această conexiune și în același timp o legătură extraordinar de puternică, pentru că nu ar reieși aici pe masă toate aceste arcane majore dacă nu ar exista dorință din ambele părți ca lucrurile să lucreze, mai ales din partea acestei persoane, țin să spun. Hai să întreb aici, cum te simți tu ca fiind independentă? Cum te simți tu astfel? Cavalerul de cupe și regele de bâte la baza pachetului. Simți că ai multă dragoste de oferit. Simți că chiar îți dorești să comunici cu această persoană, cu mesaje, cu dragoste, cu iubire. 4 de bâte este în provocarea acestei perioade pentru voi din partea divinității și de multe ori provocările vin să întărească legăturile dintre noi și persoana dragă. Hai să văd de ce 4 de bâte în provocarea din partea divinității. 7 de monede. E nevoie de răbdare aici. Posibil să fiți suflete gemene și această legătură puternică să
Vină și cu obstacole, da. Dar e nevoie de răbdare. E nevoie ca timp să treacă aici. Bineînțeles, nu timp oricum petrecut, ci timp petrecut manifestând această conexiune, această legătură. 10 de monede este în sfatul divinității. 10 de monede vine cu angajament serios. De ce 10 de monede? 4 de bâte. Pentru că da, posibil să aveți această legătură de suflete gemene. Da, foarte posibil. Și ia în sfatul divinității să creezi stabilitate în această situație. Cu răbdare, da? Cu răbdare. Nu forțând lucrurile. Cu multă dragoste. Roata norocului este în viitorul posibil pentru tine și această conexiune. De ce roata norocului? Roata norocului aduce schimbări, aduce modificări, aduce bineînțeles noroc, dar roata norocului se învârte mereu, nu? Și de ce roata norocului pentru voi? Văd regina de bâte, energie de foc, energia ta. Și cred că cineva va acționa în această situație. Va exista și acțiune, pentru că în momentul de față, pentru tine și pentru această persoană, există o retragere, o izolare. Și lucrurile se vor schimba. Se vor schimba cu roata norocului în viitor. Și asta e bine. E bine pentru că văd din nou această legătură extraordinar de puternică. Această persoană cred că este chiar și da, supărată pentru această încheiere. Cred că își dorește să comunice, dar există și frustrare, dezamăgire, neputință în această persoană. Asta simte. Ok, am să anunț acum persoana care am să-i fac citirea personală și pentru astăzi, pentru leu, este Perijoc Veronica. Veronica, dacă ești aici cu mine, te rog să rămâi pentru citirea ta și vreau să văd cine ești tu. Cine ești tu, Veronica, în conexiunea ta? Regele de monede. Regele de monede este o persoană foarte stabilă, valoroasă, dar în același timp foarte stabilă, care își dorește, o persoană care își dorește să fie abordată cu, cum aș spune eu, cum aș putea să spun, corect, cu corectitudine. Da, vii în fața acestei regine de spade, care cred eu că este energia ta în această perioadă, dar vii corect. Cine este această persoană cu care ai tu de a face? Cine este această persoană? 9 de bâte. Războinicul rănit. Se simte epuizată această persoană, extenuată, simte că a luptat destul de mult pentru această colaborare între tine și dânsa. Posibil să existe o legătură la muncă aici pentru tine și cu acest 3 de monede. Care este sfatul tău? Care este sfatul tău? 5 de cupe. 5 de cupe vine cu... Da, vine cu dezamăgire și din nou văd această regină de spade la baza pachetului în sfatul divinității de data aceasta. Cred că e bine
pentru tine să nu plângi după trecut, ci mai ales să te întorci, să vezi cele două cupe care încă stau în picioare, nu sunt sparte, ok? Care vorbesc de noi șanse pentru tine sau despre o nouă șansă pentru tine care poate veni cu ajutorul acestei energii a reginei de spade, care este într-adevăr mai rece, mai calculată, logică, mentală și în același timp are și claritatea această persoană. Vezi, pe această carte, această regină stă pe tronul său deasupra norilor. Nu există nori în viața ei. I-a depășit, i-a dat la o parte. Și claritatea ta te poate ajuta pe măsură ce înaintezi în această situație, în această perioadă. Hai să văd viitorul posibil între tine și această persoană. Care este viitorul posibil? 5 de spade și 7 de spade. Poate fi o legătură pe ascuns, o legătură care aduce conflict, o legătură care aduce dorința de a câștiga a cuiva din această, cu orice preț. De asemenea, văd și 3 persoane în această carte. O persoană care consideră că a câștigat și are acest rânjet așa pe fața sa, dar de fapt nu realizează că karma se întoarce, karma, oricum justiția se echilibrează, da? Își echilibrează balanța și universul face acest lucru pentru noi. Da, poate fi o legătură în secret aici pentru tine. Și ești sfătuită să aduci claritate în această situație, să lași dezamăgirea, stresul, depresia, tot ce nu te ajută de fapt, să validezi acele sentimente pentru că există, da, tu treci prin ele, le validezi și în același timp îți ridici vibrația și te întorci cu fața către soare, către claritate, ok? Cam atât pentru astăzi, draga mea Veronica. Sper să rezoneze cu tine. Dacă rezonează, chiar te rog să scrii mai jos cum rezonează acest mesaj. Pentru o etalare personală puteți să-mi scrieți pe adresa mea de e-mail. Vă pup, vă îmbrățișez cu tot dragul și cu recunoștință și ne vedem curând. Pa, pa!